Nou videoclip, azi jucăm la School Horror. Hai să intrăm, să începem. Cred că el o să fie un story horror. O să fie și foarte șmecheriț. What the fuck? De ce mă învârți ecranul? Are săritori are jumpscare jocul ăsta. Să știți, are jumpscare. Eu sunt în partea italiană și română. Ca să fie o școală foarte. Noi suntem în școală. Dăm puțin mai încet. Și doveam să rezolvăm un mister. De ce vorbește de școala? What the fuck? Unde mă găsesc? Uite, a spus și chapterul. Unde mă găsesc? Ce găsim la un loc urât, a spus. Mi-e frică și la mine, băieți. Vrem să găsim camera de la manager. Facem să ne ascundem. Lăsați. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Aveți văzut și voi? Mamă, mi-e frică. Mi-e frică. Mortal. Sper ce nu dovem să mergem unde am mers. Eu merg pe el. Mă, mi-e frică. Ce-a căzut? Mi-e frică total. What the fuck? Ce mă interesează de Discord? Mi-e frică, băieților și fetele ce... Nu-am văzut. Cineva mor. Sala menajerului. Te rog să nu mor. Partea e închisă, mi-e frică. Adevărată frică. Nu mă interesează, mi-e frică. Total. Pot să intru? Ce-a fost? Mi-e frică, băieților. Mi-e frică de jumpscare la mine. La mine mi-e frică de jumpscare-ul. Mi-e frică de jumpscare la mine. Nu mi-e frică de altceva. Mi-e frică foarte mare. Nu. Nu pot să citesc. Mi-e frică totală, băieților. What the fuck? Eu nu mai... Nu, mi-e frică totală. What the fuck? Mi-e frică. Eu închid videoclipul să mă ia cineva. Eu mor de frică. Eu sunt un fricos de căcat. Nu mă interesează nimica. Te rog, nu mor! Ce-a făcut muzicile așa? Eu închid videoclipul, nu pot, mor în puțin de secunde de frică. Eu închid jocul, pa! La tot.